Asta e nouă serie. De ce? Haideți să aflăm. Ok, știu că mă aud cam ciudat pentru că zici că sunt în beci. Pentru că sunt în beci. Și am să vă arăt o dovadă. Asta e dovada că sunt în beci. Și de acolo e ieșirea. Nu vrea să vadă. Acolo e ieșirea. Eu sunt în beci. Ok. Să trecem în continuare la video. Ce s-a întâmplat dacă? Sau de ce? În subiectul de astăzi vom vorbi despre părinții noștri. Dar mai exact despre de ce nu ne lasă mai mult de 2 ore, pe ne mă lasă vreo 5, dar totuși, de ce nu ne lasă mai mult de 2 ore pe consolă și pe telefon și pe tot. Hai să trecem la video. În primul rând ei nu ne lasă, deoarece jocurile video ne mai și manipulează. Încât ne vine să facem ca acest câine. Da, cred că ați înțeles. O să facem ca acest câine dacă ne jucăm prea multe jocuri. Dar ce nu înțeleg părinții noștri este că dacă stai 2 ore pe consolă, nu contează ce consolă, nu este același lucru ca și când te uiți la televizor o zi? Sau 2 ore? What? Da, mă scuzați. Mă apucă și pe mine tu și tu dacă e ceva. Și voi vă dați seama că eu cât timp editez video, fac alte întrebări, nu? What? Nu știu dacă asta o să fie video, dar cam atât a fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, de share. Scuzați, dar o să fie un e-rape în 3, 2, 1 și... Ok, da, scuze pentru e-rape, o să pun eu ceva înainte, cred. Da. Acesta a fost Lepa Teo, Veverița Montană și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Bye!